Bună ziua, dragii mei! Astăzi vreau să vin în fața voastră cu un mesaj de felicitare. Un mesaj din partea doamnei Olga Budenco pentru fiica ei, Valentina Damian, și nepoțelul ei, Damian. Vreau mamei azi să-mi cer iertare că nu am fost în viața ta. Dar de-aș putea face o schimbare, pentru asta mult aș da. Nu sunt eu scumpă vinovată, viața, timpul vinovat, că tu nu știi ce înseamnă tată, iar eu un soț adevărat. Eu nu știu, așa mi-a fost soarta, să fac mamei acest pas, ca plângând, închizând poarta, cu bunica să te las. Dar pentru o viață mai frumoasă, ca să aveți și voi de toate, am plecat pe ani de acasă să gust din străinătate. Și azi îmi pare foarte rău că nu te-am petrecut la școală, că nu am stat la patul tău ca să te păzesc de boală. Da, tot ce am putut ți-am dat, bani, un trai bun, casă mare. Când tu poate ai așteptat a mamei dulce alinare. Dar numai eu, iubito, știu ca lupul cum urlam la lună. Cum dorul mă tăia pe viu ca tu să ai viață mai bună. Căci tu ești scumpul al meu soare, ești calea ce duce spre stele. Tu ești mândria mea cea mare și chiar sensul vieții mele. Și astăzi, scumpă, mă mândresc că ești și tu deja mămică și chiar dacă îmbătrânesc, sunt fericită că-s bunică. Sunt fericită că te am, că iar bunică mă vei face. Tu ești pe inimă un balzam când durerea în ea nu tace. Și azi vreau să îmi cer iertare că din viață ți-am lipsit. Dar și de aici, din depărtare, întotdeauna te-am iubit. Căci cât n-aș fi eu de departe, vede bunul Dumnezeu cât trăiesc până la moarte. Tu ești scumpă în sufletul meu. Tu ești a mea răsuflare, al meu dar dumnezeiesc. Ești iubirea mea cea mare și pentru asta mulțumesc.